O posibilă capcană în care putem fi atrași de propria noastră minte este efectul de ancorare. E vorba despre o tendință naturală de a ne ancora în prima observație, să continuăm în greșeală și pe urmă să ne identificăm cu acea decizie și să apărăm acea opinie formată pripit. Este vorba despre un fenomen psihologic în care judecățile sau deciziile unui individ sunt influențate de un punct de vedere numit și ancoră, care poate fi complet irelevant. În investiții și trading, această greșeală ne poate costa scump. Dar haideți mai întâi să vedem analiza de astăzi a pieței. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 13/2/2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de politică monetară rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastrul este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 62%. Poziționarea piețelor financiare, raportate la media pe 200 de zile, este deasupra mediei 66,3% și sub medie 33,7%. Vom vedea astăzi în calendarul economic cum iese inflația în SUA. Anual, ea așa se prezintă. Se estimează că va scădea. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. După cum se vede, ieri piața din SUA a crescut, mai puțin exact cele mai importante 7 companii numite magnifice. Este vorba de Alphabet, Amazon, Apple, Meta, Microsoft, Nvidia și Tesla. Indicele volatilității VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023. Indexul Fear and Greed este la 78, o valoare ce indică lăcomie extremă în piețele din America. Indexul S&P 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average au depășit maximile lor istorice. În schimb, indexul companiilor mici Russell 2000 mai are până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021, dar a avut în ultimele 3 zile o creștere importantă. Fed menține dobânda monetară la un nivel destul de ridicat și scade masa monetară aproape săptămânal, adică quantitative tightening. Vă prezint astăzi al 3-lea episod din seria de posibile capcane în care ne poate atrage propria minte când vorbim de investiții, trading, dar și în viața cotidiană. Lăsați-mi un comentariu mai jos. Ați identificat până acum vreun bias la propria persoană? Într-un studiu în legătură cu comportamentul de cumpărare de acțiuni, s-a constatat că primul preț de cumpărare de acțiuni al unui investitor servește drept ancoră pentru achizițiile viitoare de acțiuni. Biasul de ancorare este o prejudecată cognitivă care apare atunci când luăm o decizie bazându-ne prea mult pe o informație inițială, numită și ancoră. În contextul investițiilor și tradingului, acest lucru poate duce la luarea unor decizii suboptimale, cum ar fi cumpărarea unei acțiuni la un preț prea mare, doar pentru că a crescut semnificativ în ultima vreme. Vânzarea unei acțiuni la un preț prea mic, doar pentru că a scăzut recent, poate fi o altă decizie pripită, ca și a rămâne investit într-o poziție pierzătoare doar pentru că ați investit deja o sumă semnificativă de bani. Există mai multe motive pentru care anchoring bias poate apărea în investiții și trading. Tendința naturală a creierului de a se concentra pe informații recente. Atunci când luăm o decizie, creierul nostru este predispus să acorde mai multă atenție informațiilor pe care le-a primit recent, ignorând alte informații relevante. Dorința de a confirma opiniile preexistente. Oamenii tind să caute informații care să confirme opiniile pe care le-au luat deja. Acest lucru poate duce la ignorarea informațiilor care contrazic opiniile preexistente și la o ancorare mai puternică pe informațiile care le confirmă. Lipsa de experiență. Investitorii și traderii mai puțin experimentați sunt mai predispuși la anchoring bias deoarece nu au suficiente informații și experiență pentru a lua decizii informate. Anchoring bias poate avea consecințe negative semnificative pentru performanța investițională.
Anchoring bias poate duce la luarea unor decizii care nu sunt în interesul dumneavoastră financiar. Deciziile suboptimale pot duce la pierderi financiare semnificative. Biasul de ancorare vă poate împiedica să profitați de oportunitățile de investiții. Acum să vedem cum putem să evităm anchoring bias. Există mai multe strategii pe care le putem utiliza pentru a evita anchoring bias. Fiți conștienți de prejudecată. Primul pas pentru a evita anchoring bias este să fiți conștienți de existența sa. Căutați informații suplimentare. Nu vă bazați doar pe o singură informație atunci când luați o decizie. Căutați informații din diverse surse și analizați-le cu atenție. Comparați diferite opțiuni și alegeți-o pe cea care este cea mai potrivită pentru nevoile dumneavoastră. Consultați un specialist. Dacă nu sunteți siguri cum să luați o decizie, consultați un specialist financiar care vă poate ajuta să evitați anchoring bias. Să luăm câteva exemple. Un investitor vede că prețul unei acțiuni a crescut semnificativ în ultima vreme. El decide să cumpere acțiunea la un preț ridicat, chiar dacă nu a analizat performanța financiară a companiei. Alt exemplu ar fi un trader a cumpărat o acțiune la un preț mai mare decât prețul țintă pe care l-a stabilit inițial. El decide să nu vândă acțiunea chiar dacă prețul scade sub prețul țintă, deoarece nu vrea să realizeze o pierdere. Un investitor a investit într-un fond mutual care a avut o performanță slabă în ultimii ani. El decide să rămână investit în fond chiar dacă există alte fonduri mutuale care au o performanță mai bună. În concluzie, anchoring bias este o prejudecată cognitivă care poate avea consecințe negative semnificative pentru performanța investițională. Există mai multe strategii pe care le puteți utiliza pentru a evita anchoring bias, cum ar fi conștientizarea prejudecății, căutarea de informații suplimentare, compararea opțiunilor și consultarea unui specialist. Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Mai nou, puteți să-mi lăsați adresa dumneavoastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!